loc de taină plin, un loc ales de vindecare. Pentru bolnavi de orice chin era o veche scăldătoare, un loc în care zeci de inși stăteau pe paturi în pridoare, căci toți erau de boli atinși, la ochi, la mâini sau la picioare, și toți doreau cu dorul aprins ca îngerul din nou să vină, din universul necuprins, din veșnicia de lumină, să intre în apă rând pe rând bolnavii pentru vindecare, căci îngerul din când în când punea bazinul în mișcare. Iar apa când se tulbura de lui prezență colosală, acel dintâi care intrase vindecat de orice boală. Așa de fiecare dată mergea acasă câte un ins, scăpând de boala lui ciudată ce l-a ținut pe pat întins. Dar și aici răutate, bolnavul care însoțit de-a lui avea întâietate, chiar dacă în urmă a venit, că cei mai tari dădeau năvală, iar cei lipsiți de ajutoare stăteau pe pat striviți de boală ce a apăsat atât de tare, căci fiecare ar vrea acasă să meargă cu a lui salvat. De altul prea puțin îi pasă, al meu să fie vindecat, acestea simțurile firii izvor din Duhul celui rău. O, unde-i flacăra iubirii să spună tu întâi, nu eu? Iubirea și la scăldătoare lipsea, și flăcări și scântei, de aceea plin de îndurare Iisus apare între ei. Iisus era străinul ce tot privea cu ochi duioși, ei nu știau că El ridică chinul bolnavilor neputincioși. Iisus oprește lângă patul acelui fără ajutor, în care sta culcat bărbatul din mijlocul bolnavilor. Un slăbănoc fără putere pe care boala l-a strivit, privea la Domnul în tăcere neștiind că ceasul i-a sosit. Să fie boala ridicată, să meargă acasă vindecat, căci prea a fost viața toată, un chin și un zbucium necurmat, să nu mai stea în disperare, să nu mai fie chinuit. Iisus îi pune o întrebare, n-ai vrea să fii tămăduit? N-ai vrea să ți se facă bine, să mergi de aici din pridvor? O, Doamne, uite, n-are cine să-mi dea și mie ajutor. Când îngerul ceresc se arată trimis de veșnicul Părinte, aș vrea și eu, dar niciodată nu pot, că alții merg înainte. Zadarnic i-aș chema pe nume să vină să mă ajute ei. Eu n-am pe nimeni pe lume, sunt părăsit de toți ai mei. Sunt singur, eu pe nimeni n-am, striga într-una disperatul. Hristos, Dumnezeu balsam, i-a zis atunci, ridică-ți patul. Și îndată omul a sărit din patul lui drept în picioare, căci Domnul a tămăduit acolo lângă scăldătoare. Hristos, Dumnezeescul grai, El caută oile pierdute. Atunci când tu pe nimeni n-ai, atunci El vrea să te ajute. Atunci când ești cel mai din urmă și stai pe scaun de mai jos, Hristos îl căută prin turmă pe robul cel mai credincios. Căci mulți erau la scăldătoare, dar numai unul a crezut în Dumnezeu, în vindecare. Hristos pe acesta l-a văzut, căci mulți și prin biserici dau col. Dar câți doresc să fie sfinți, să-și umple sufletul cel gol de-a lui cerești făgăduinți, iar detereze pe grumazul și brațul celui ce te-a dus. Să nu aștepți să-ți ia necazul și boala ta, Hristos Iisus. Nu poți cu banii, cu averea, nu poți oricât ai vrea să dai. Nu poți să dobândești puterea, nici dreptul să ajungi în rai. Hristos dorește cu credință să vii la El așa cum ești. Căci Duhul Sfânt prin pocăință și vindecare o primești. Așa să faci. Ridică-ți patul, chiar dacă fariseii zic să stai pe loc, că strici sabatul, nu-ți fie frică de nimic. Hristos te-a vindecat, vorbește și spune aceasta tuturor, că cel mai iartă de păcate să poți pleca și tu spre nori. Când frații noștri din morminte se vor trezi la glasul sfânt, atunci în haine albe sfinte plecava Iisus de pe pământ, atunci lăsa-vi scăldătarea și patul care te-a ținut. Când plină fiva toată zarea cu sfinții care au crezut, când îngerii din mii de cete din casă, din mormânt, din mări, spre slava zărilor secrete precavor către mări și zări, când va începe sus serbarea acolo în mărire sus, în ziua când va fi răpirea, când va veni Hristos Iisus, când coruri multe și fanfare, când milioane mii de mii, veni vor ca să-i dea onoare la Cel ce-i sfânt din veșnicii. Dar până atunci, veniți la luptă să facem tot ce El ne-a spus,
Căci fericirea neîntreruptă, fiți siguri, ne va da Iisus. Amin. Amin.